Salut și bine v-am găsit la primul meu videoclip de pe acest canal. O să începem cu niște jocuri de fotbal. Practic, așa. De pe Football 11. Și eu sunt Ștefan. Sper că v-ați dat seama știi de la numele canalului. Și o să începem cu să facem un primul 11 cu echipe de la Cine mai e echipa asta? Așa. Deci, eu am văzut un jucător cum am uitat la meciul cu City. Îmi cheamă Omar Al Somah. Așa. Aici îl avem pe Pav. Nu, vreau să pun pe Cociu ăla. Așa. Al Hilal pe Ruben Neves, că a dat gol cu Real Madrid. Al Ahly este El Shenawi. Urawa Red Diamonds. Dar ce sunt echipele astea? Deci de la Urawa Red Diamonds e Shara ăsta. Manchester City e Haaland. Avem de la echipa asta Esperance Tunis, avem Talbi. Păi nu este jucător. Am dat doar pe să știam. Așa, mai e unul Meria. Mi-am dus aminte de el. Botafogo e, cum îl chema pe ăla? Alex Teles. Alain. Îl avem de la Alain pe Zabala. Mamă, nu e? A, da, că e Teles acolo. Este Cardoso. Mamă, dar ce sunt echipele astea, mă, că trebuie să-mi activez ball knowledge-ul. Este aici un jucător faimos. Dacă v-ați jucat FIFA vreodată. Este Kent. Nu țigările. Bă, dar ăla e left winger, de nu știu ce nu-l pune pe left mid ăla. Mai e unul Baker, uite ăsta așa. Punem aici și Boca Juniors. Ok, l-avem la Boca Juniors pe Zeballos. Bine, mă. N-am reușit. Acum avem... Nu s-a dus. În fine. Avem Fotbal Impostor. Deci categoria de azi este Score din 3 World Cups. Deci să dea gol în 3 cupe mondiale. E grea asta. Cloze. S-a jucat așa mai mult Raul. Vila. Nu știu cât sunt ca să... Am pierdut. Mai erau ăștia 3. Firar. Ok, Football Grid. Așa dăm pe hard, pentru că eu am ball knowledge. Și avem aici Yunus Musah. Cum îl chema? Tim Howard. Și lasă mai departe. Calabria. Darmian. Și Chiesa. Avem Endo. Honda. Deci avem la Statele Unite și Liverpool avem Friedel. Ok. Și la Japonia cu Manchester United pe Kagawa. Apa, era să și pe Kagawa, așa. Am reușit. Numai cu fotbal piramid.
Așa trebuie să le punem în ordine. Și m-am dat pe Iții pentru că e destul de greu. Fără. Deci v-am pierdut goluri în Champions League. Între 8 și 9 sunt. Hai că pun pe 8, oricum pot să schimb după. Gerard pe 6, Lewandowski pe 2, Neymar pe 5, Royce pe 9, Eto'o pe 4, Müller aici, Sané pe 10, Anelka pe 7 și Messi pe 1. Hai să vedem. Eu zic așa e aici. Și aia să dăm help să vedem. Uite, avem primele 3 de-astea rânduri făcute bine. Deci ne dăm seama aici. Așa. Așa și așa. Prea bun. Le-am reușit pe toate. Acum avem Football Connections. Trebuie să punem câte 4 noi jucători care sunt dintr-o categorie. De exemplu, avem german și german. Uite, from Germany, din Germania. Acum avem spaniol. Din Spania, da. Balon de aur. Și a jucat o Real Madrid, mă gândesc. Da. Ăla a fost foarte ușor. Acum avem asta. Seria Top Scorers 2017-18. Deci, văd Bosnia aici și mă gândesc că e Dzeko. Da. Martinez. Nu e Lautaro. Opa. Nu e ăla. Qualigarela. Bun. Lukaku. Nu e Lukaku. Mamă. Păi nu mai stai jucători. Mamă. Higuain. Bun. Mamă, frate, nu mai știu alții. Cum îi chema? Berardi. Nu. La Inter era... Mamă, dar nu știu pe niciun. O să revin cu când nu mai dau seama de unul. Așa, deci avem Insigne. Nu. Immobile. Așa pe 2. Mi-am dus aminte de Napoli. Politano. Nu e nici Politano. De la Roma oare cine era pe atunci? Belotti. Nu stai. Belotti. Nu. Stai că revin din nou. Ok, deci. Mi-am dus aminte de Icardi. Dybala. Nu știu cum m-am gândit prima. Tot ziceam de Napoli e Mertens. Avem Giovanni Simeone. Și acum trebuie să mă mai gândesc puțin. Așa, avem Lasagna și Inglese. Bine. Ok, acum avem Footballing. Hai să vedem. Brozovic. Mă gândesc că poate fi jucat. Poate e Di Marco. Nu. Iñaki Williams. Gaia. Nu. Și cu Ronaldo. La Al Nassr, poate. Da, Al Nassr. Ok, mă gândesc la poate Otavio. Nu. Și cu Walker. Să joace și Cancelo. Nu. Deci Athletic Bilbao.
Englez oare?